episodul de azi din Romontania. Merg pe un pod, merg printr-un pârâu, merg la deal. Episodul 10 din Romontania și ca să-l sărbătorim cum trebuie, astăzi vrem să urcăm pe unul din cele mai înalte 10 vârfuri din România, vârful Peleaga. Iar pentru asta am venit cu o mașină 4x4 până în Poiana Pelegii. Suntem cam la 1600 de metri acum și vom urca până la 2509 metri. Pe drum vom ajunge și la tăul Peleaga, vom merge apoi în șaua Pelegii și la final vârful Peleaga. Din păcate nu am putut evita ceea ce mi-am dorit foarte mult, și anume weekendul la munte în România. Este plin de mașini în parcare aici în Poiana Pelegii și mă aștept să fie foarte multă lume și pe traseu și în vârf sus. Așadar, hai să sărbătorim Romontania 10 cu un vârf din top 10, Peleaga, 2509 metri. Deja mergem de mai bine de 2 minute și am dat peste primul indicator. Am trecut de Poiana Pelegii și suntem acum cu cercul albastru pe care le vom urma până la tăul Pelegii. Da, am canal de YouTube. După cam vreo oră și un sfert de mers, am ajuns la capătul văii Pelegii și suntem foarte aproape de tăul Peleaga. De aici viul e, dați-vă și pe cu părerea. O corecție mică, încă nu am ajuns la tău, am ajuns în capătul văii Pelegii, dar mai avem puțin de urcat. Poate nu chiar puțin, vreo 400 de metri vertical și după urcarea asta ar trebui să ajungem la tău. Nu poți ajunge sus pe munte dacă nu urci. Trebuie să notez asta undeva. Hai. Uite, acolo e Peleaga. În regulă, am cam terminat urcarea. Bine, mai avem puțin până la tău, dar ce a fost mai greu a trecut. Cred că am urcat ceva, nu?
mișcare. Cine dracu a inventat vlogging-ul? Mai avem până în vârf vreo oră și un sfert, o oră jumate. Un lucru e clar, nu o să ne mai fie cald acum pe urcarea asta, pentru că bate vântul foarte puternic și au venit norii și e frig. Mai întâi pe creastă, după care vom merge pe vârf. Și de aici nu mai este decât un singur foc până sus la vârful Peleaga. Chiar dacă nu se vede mare lucru, măcar se poate vedea, sper. Într-un final am ajuns și în vârf, unde am fost recompensați cu niște priveliști cum doar în munții Retezat mai vezi. Vârful Peleaga, 2509 metri, Romontania 10, top 10 vârfuri din România. Am ajuns, n-a fost ușor, nici foarte greu, nu, Dana? Foarte greu. Ok, sau poate a fost un pic greu. Până data viitoare, la revedere! La revedere!